Mă numesc Kirilov Oleg, sunt reprezentant la companie Chemtech Agro. Îndeplinesc funcția de manager pe zona de nord a Republicii Moldova și la momentul dat suntem în câmp în raionul Soroca, satul Bădiceni. Suntem în gospodăria Brichet Prim și am făcut un lot demo cu hibrizii de floarea soarelui la ștrube. Lotul demo e semănat pe suprafața de 9 hectare, fiecare hibrid undeva în jur de 2,3 și 3 hectare. Cultura dată a fost semănată pe data de 1 aprilie. Hibrizii sunt toți sub erbicid sulf, sunt rezistenți la tribenirolul metil și avem 4 hibrizi la lotul dat. Sunt hibrizi rezistenți la secetă, rezistenți la boli, cu un potențial foarte, foarte bun. Putem face o concurență cu alți hibrizi. Cei din spatele meu, adică hibridul, este Fausto. Noi ne mândrim cu așa hibrid, care el e recunoscut în Republica Moldova și nu numai. În orice caz, pe zona de nord, cu gospodăriile care activează la moment, și nu numai anul acesta și anii precedenți, toți șefii de gospodării sunt satisfăcuți. La moment, hibridul dat ne-a arătat rezultate bune și aș spune și foarte bune. Am avut cea mai mare recoltă până la 3 toane și 600 la hectar. În mediu nu mai vorbim de 3 toane și 600, dar vorbim de 3 tone, stabil 2,803 tone. Compania Chemtech Agro are un portofoliu mai larg. La moment avem 9 hibrizi de floarea soarelui de la ștrube, care sunt crescuți în Uniunea Europeană, adică țările Franța, Italia, Spania și Germania. Compania Chemtech Agro oferă calitate-preț la produsele date și suntem bucuroși să conlucrăm mai departe.